Când eram studentă, mi-au cedat locul în maxi taxi pe motiv că aș fi fost însărcinată. Hai să facem haz de necaz. Așa arată corpul meu, real, într-o lenjerie clasică, tradițională, sutien și kilot, îmbrăcat într-o rochie mulato, măsura 5XL. XL este rochia și așa arată rochia cu badiul modelator de la Veler pe dedesubt. Uitați-vă cât de frumos evidențiază talia. Ridică pieptul. Bretelele sunt reglabile. Culoarea pielii poate fi purtată atât cu articole vestimentare de culoare închisă, cât și cu articole vestimentare de culoare deschisă. Nu are cum să mascheze 100% zona abdomenului dacă sunteți o femeie cu forme ca mine, dar, uitați-vă puțin ce diferență. Uitați-vă puțin ce diferență. 5XL, rochia, 5XL mărimea badiului. Este super confortabil. Simt că mă modelează, dar nu mă strânge. Pot să stau pe scaun și câteva ore pe zi. Are bretelele acestea reglabile, cupe care ridică pieptul, marchează talia, strânge zona abdomenului foarte bine. Se deschide și se închide cu sistem de moși babă, cârlig, între picioare, astfel încât să puteți merge la baie. Este foarte accesibil.